Bine v-am găsit, dragi prieteni! Astăzi, pe scurt, ceva mai special, am tradus articolul The Gentle Singularity al lui Sam Altman. Sam Altman este șeful de la OpenAI, ChatGPT. Eu am tradus singularitatea blândă și vreau să vi-l citesc cu imagini frumoase pentru că mi-a plăcut foarte mult. În esență ne arată unde va merge inteligența artificială și Sam Altman este un om la vârf care știe despre ce este vorba. Să-i dăm drumul. Am depășit orizontul evenimentelor. Decolarea a început. Omenirea este aproape de a construi o superinteligență digitală și, cel puțin până acum, această superinteligență este mult mai puțin ciudată decât pare că ar fi trebuit să fie. Roboții încă nu umblă pe străzi și majoritatea dintre noi nu vorbim cu inteligența artificială toată ziua. Oamenii încă mor de boli, încă nu putem merge cu ușurință în spațiu și există multe lucruri despre univers pe care nu le înțelegem. Și totuși, am construit recent sisteme care sunt mult mai inteligente decât oamenii în multe privințe și sunt capabile să amplifice semnificativ producția oamenilor care le utilizează. Inteligența artificială va contribui la dezvoltarea lumii în multe feluri, dar câștigurile aduse calității vieții de inteligență artificială, care va stimula progresul științific și creșterea productivității, vor fi enorme. Viitorul poate fi mult mai bun decât prezentul. Progresul științific este cel mai mare motor al progresului general. Este extrem de interesant să ne gândim cât de mult ne-ar putea aduce. Anul 2025 a marcat sosirea agenților capabili să efectueze o muncă cognitivă reală. Scrierea codului de calculator nu va mai fi niciodată la fel. În 2026 se vor produce probabil sisteme capabile să descopere informații noi. În 2027 ar putea fi marcată sosirea roboților capabili să îndeplinească sarcini în lumea reală. În general, capacitatea unei singure persoane de a realiza mai multe în 2030 decât ar fi putut în 2020 va fi o schimbare uimitoare și una de care mulți oameni vor descoperi cum să beneficieze. În cele mai importante privințe, anii 2030 s-ar putea să nu fie cu totul diferiți. Oamenii își vor iubi în continuare familiile, își vor exprima creativitatea, se vor juca și vor înota în lac. Însă, în moduri care sunt foarte importante, anii 2030 vor fi probabil complet diferiți de orice perioadă anterioară. Nu știm cât de departe putem merge dincolo de nivelul de inteligență umană, dar suntem pe cale să aflăm. În anii 2030, inteligența și energia, ideile și capacitatea de a le pune în practică vor deveni extrem de abundente. Acestea două au fost limitările fundamentale ale progresului uman pentru o lungă perioadă de timp. Cu inteligență și energie abundente și o bună guvernare, teoretic putem avea orice altceva. Foarte repede trecem de la uimirea că inteligența artificială poate genera un paragraf frumos scris la întrebarea când va putea genera un roman frumos scris. Sau de la uimirea că poate pune diagnostice medicale care salvează vieți la întrebarea când va putea dezvolta leacuri. Sau de la uimirea că poate crea un mic program pe calculator la întrebarea când va putea crea o companie complet nouă. Așa se întâmplă singularitatea, minunile devin rutină, iar apoi miza crește. Auzim deja de la oameni de știință că sunt de 2 sau de 3 ori mai productivi decât erau înainte de inteligența artificială. Inteligența artificială avansată este interesantă din mai multe motive, dar poate că nimic nu este la fel de semnificativ ca faptul că o putem folosi pentru a face cercetări mai rapide chiar în domeniul ei, adică în domeniul inteligenței artificiale. Am putea descoperi noi substraturi de calcul, algoritmi mai buni și cine știe ce altceva. Dacă putem face cercetări pe durata unui deceniu într-un an sau într-o lună, atunci rata progresului va fi evident destul de diferită. De acum înainte, instrumentele pe care le-am construit deja ne vor ajuta să găsim perspective științifice suplimentare și să creăm sisteme de inteligență artificială mai bune. Desigur, acest lucru nu este același lucru cu un sistem de inteligență artificială care își actualizează complet autonom propriul cod. Dar, cu toate acestea, aceasta este o versiune de început a auto-îmbunătățirii recursive. Există și alte mecanisme de feedback pozitiv. Crearea de valoare economică a declanșat o evoluție a dezvoltării infrastructurii pentru a rula aceste sisteme de inteligență artificială din ce în ce mai puternice. Iar roboții care pot construi alți roboți și, într-un anume sens, centre de date care pot construi alte centre de date,
nu sunt chiar atât de departe. Dacă trebuie să fabricăm primii milioane de roboți umanoizi în mod tradițional, dar apoi aceștia pot opera întregul lanț de aprovizionare, săparea și rafinarea mineralelor, conducerea camioanelor, conducerea fabricilor, etc., pentru a construi mai mulți roboți care pot construi mai multe instalații de fabricare a chipurilor, centre de date, etc., atunci rata progresului va fi evident destul de diferită. Ritmul progresului tehnologic va continua să se accelereze, iar oamenii vor continua să fie capabili să se adapteze la aproape orice. Vor exista aspecte foarte dificile, cum ar fi dispariția unor categorii întregi de locuri de muncă. Dar, pe de altă parte, lumea se va îmbogăți mult și atât de repede încât vom putea lua în considerare serios noi idei de politici pe care nu le-am avut niciodată înainte. Probabil că nu vom adopta un nou contract social dintr-o dată, dar când vom privi înapoi peste decenii, schimbările treptate se vor fi concretizate în ceva important. Dacă istoria ne ajută cu ceva, vom descoperi lucruri noi de făcut și lucruri noi pe care să ni le dorim și vom asimila rapid noi instrumente. Schimbarea locului de muncă după Revoluția Industrială este un bun exemplu recent. Așteptările vor crește, dar și capacitățile vor crește la fel de repede și cu toții vom obține lucruri mai bune. Vom construi lucruri din ce în ce mai minunate unii pentru alții. Un fermier de subzistență de acum 1000 de ani s-ar uita la ceea ce facem mulți dintre noi astăzi și ar spune că avem locuri de muncă false și ar crede că ne jucăm doar jocuri pentru a ne distra, din moment ce avem multă mâncare și lux de neimaginat. Sper că și noi, la fel, ne vom uita la aceste noi locuri de muncă peste 1000 de ani și că le vom considera locuri de muncă foarte false și nu am nicio îndoială că vor fi incredibil de importante și satisfăcătoare pentru oamenii care le vor ocupa. Ritmul noilor minuni care vor fi realizate va fi imens. Este greu de imaginat astăzi ce vom fi descoperit până în 2035. Poate vom trece de la rezolvarea unor probleme de fizică a energiilor înalte într-un an la începerea colonizării spațiului în anul următor, sau de la o descoperire majoră în știința materialelor într-un an la interfețe creier-computer cu lărgime de bandă mare în anul următor. Mulți oameni vor alege să-și trăiască viața în același mod, dar cel puțin unii oameni vor decide probabil să se conecteze. Există provocări serioase de înfruntat, pe lângă avantajele uriașe. Trebuie să rezolvăm problemele de siguranță, din punct de vedere tehnic și social, dar este esențial să distribuim pe scară largă accesul la superinteligență, având în vedere implicațiile economice. Cea mai bună cale de urmat ar putea fi ceva de genul: 1. Rezolvăm problema alinierii, ceea ce înseamnă că putem garanta în mod robust că sistemele de inteligență artificială vor învăța și vor acționa în direcția a ceea ce ne dorim cu adevărat, în mod colectiv, pe termen lung. Feed-urile de socializare sunt un exemplu de inteligență artificială nealiniată. Algoritmii care le alimentează sunt incredibili în a te face să continui să derulezi și să înțelegi clar preferințele tale pe termen scurt, dar fac acest lucru exploatând ceva din creierul tău care anulează preferințele tale pe termen lung. 2. Apoi încercăm să facem superinteligența ieftină, disponibilă pe scară largă și nu prea concentrată pe o anumită persoană, companie sau țară. Societatea este rezistentă, creativă și se adaptează rapid. Dacă putem valorifica voința și înțelepciunea colectivă a oamenilor, atunci, deși vom face o mulțime de greșeli și unele lucruri vor merge cu adevărat prost, vom învăța și ne vom adapta rapid și vom putea folosi această tehnologie pentru a obține avantaje maxime și dezavantaje minime. A oferi utilizatorilor multă libertate, în limite largi pe care societatea trebuie să le decidă, pare foarte important. Cu cât lumea poate începe mai repede o conversație despre care sunt aceste limite largi și cum definim alinierea colectivă, cu atât mai bine. Întreaga industrie, nu doar OpenAI, construiește un creier pentru întreaga lume. Va fi extrem de personalizat și ușor de utilizat de către toată lumea. Vom fi limitați doar de idei bune. OpenAI înseamnă multe lucruri acum, dar înainte de orice este o companie de cercetare în domeniul superinteligenței. Este mult de lucru în față, dar cea mai mare parte a drumului din față este acum luminată, iar zonele întunecate se îndepărtează rapid. Inteligența ieftină este la îndemână. Poate părea o nebunie să spui asta, dar dacă v-am fi spus în 2020 când vom fi unde suntem astăzi, probabil că ar fi sunat mai nebunește decât predicțiile noastre actuale despre 2030. Fie ca noi să ne dezvoltăm lean,
exponențial și fără evenimente neprevăzute prin intermediul superinteligenței.